Vreau să vă cânt în astă seară povestea unui pier de vară, ce întotdeauna surzând trecea prin viață, fluierând nepăsător. Referitor la campania care s-a făcut împotriva Centrului de Gospodărire a Deșeurilor Industriale de la Năvodari, aș dori să aduc o serie de clarificări pentru toți cetățenii care vor să cunoască cu adevărat obiectivul principal al acestui centru, adică tratarea și depozitarea deșeurilor nepericuloase. Există o hotărâre, o lege în România, 195 pe 2005, care spune clar într-un articol 32, dacă nu mă înșel, introducerea pe teritoriul României a oricărui tip de deșeuri este absolut interzisă. Deci vorbim numai de deșeuri produse de industria românească și aflate la noi pe teritoriu. De anul trecut știu că era bine întreținută, era curată, întreținută de plajă, dar de căsuțe, de asta nu știu în rest nimic. Da, deci e un om foarte gospodar, în primul rând. Se vede de când a venit el ce lucruri a înfăptuit pe aici, ca de exemplu curățenia, în primul rând, iluminatul public, trotuarele care erau în anumite locuri mai înalte decât limita normală admisă de la vechii primari, le-a repus la loc, deci le-a refăcut, le-a dat jos, le-a refăcut și multe altele. Fântână arteziană, se vede că e un om gospodar, are grijă de pensionari. Din punctul meu de vedere, este un om foarte competent pentru urbea Năvodari. N-am o părere prea bună. Am apucat 2 primari aici, dar fiecare a promis și n-a realizat nici 30%. La ultimele alegeri am votat cu domnul Matei, care, citindu-i programul așa, bine, naivitatea mea, naivitatea pe care o avem tot. Am sperat că se va schimba ceva. Multe lucruri nu o să schimbe. E regretabil că tabăra asta, care eu am fost de la Mangalia, de la Vama Veche, de la 2 Mai și până în Năvodari, vă spun că ar fi cea mai frumoasă plajă, cea mai lată, dar e neîngrijită. În loc să atragă turiști. Păi dumneavoastră știți că asta e pe timpul răposatul Ceaușescu, asta era cea mai mare tabără din lume pentru tineret. Dacă mergeți acum, ți-e frică să o traversezi, așa că șerp cu tare, chiar dacă ați putea să vă duceți să vedeți la 1 mai ce e organizat în tabăra din Năvodari. Buruienile atât, eu vă spun în cunoștință de cauză că acum am fost acolo și e jalnic, atâția bani lăsați în paragi, dar se urmărește și un interes. Interesul care e să paraginească și să vândă terenul. Deja s-au încercat demersuri și nu pot să vă dau niște nume, că fără să vreau am discutat. Stația de tratare va trata orice tip de deșeu pentru a le așeza în siguranță și a nu avea emisii de niciun fel, adică nici pulberi, nici emisii de gaze, fapt care le creează titlul de nepericuloase. Vrem să certificăm încă o dată că Ecological Center nu face nimic care ar putea dăuna nouă celor de la Năvodari. Pentru că ne considerăm și noi locuitori ai Năvodari, întrucât mai mult de jumătate din timpul nostru îl petrecem la Năvodari. Suntem și noi părinți, avem copii și niciodată nu ne-am putea gândi la ceva care ar putea dăuna copiilor. Nu mă gândesc numai ai noștri, ci ai tuturor cetățenilor din Năvodari. Thank you.